Mai devreme sau mai târziu, vine o vreme când orientarea în carieră îți va da bătăi de cap. Și fiindcă vrem să-ți facem zilele mai ușoare, îți aducem podcastul Liga AC Talks, unde oameni care au de-a face cu tehnologia mai mult decât un simplu scroll pe Facebook îți vor povesti deschis despre experiențele lor și poate te vor ajuta cu câteva tips and tricks. Acest podcast este realizat de către Liga AC. După ce într-un episod anterior al podcastului nostru am abordat segmentul tehnic al ocupației de programator, ne-am propus astăzi să aflăm mai multe și despre procesul de recrutare într-o firmă IT. Cum decurge acest proces? Cum ne alegem oportunitățile la care să aplicăm? Și multe alte aspecte utile pe care le vom discuta împreună cu Monica Niesti, HR Business Partner în cadrul Visma pe locația Timișoara, absolventă de automatică și calculatoare, persoană cu mii de interviuri la activ și o pasiune imensă pentru sprijinirea studenților la început de drum în IT. Salut, Monica, și bine ai venit la podcastul nostru. Mulțumim tare mult că ai acceptat invitația de a participa la o discuție împreună cu noi pe tematica procesului de recrutare în companii și nu numai. Am strâns o sumedenie de curiozități și de întrebări pe care vrem să le adresăm și sperăm să fie discuția asta foarte productivă, în același timp cu utilă pentru ascultătorii noștri. Bună, Paul! Mulțumesc de invitație. De mult timp aștept să ajung la studenți și sper că ceea ce spun eu astăzi să fie ca și un sfat bun pentru ei, pentru viitorul lor, pentru că probabil vor trece prin foarte multe interviuri într-un viitor apropiat. Ca să o luăm ușor spre subiectul nostru de astăzi, aș vrea să ne povestești puțin din perspectiva ta care sunt etapele generice ale procesului de recrutare, cum decurge din perspectiva aplicantului și din perspectiva celui care evaluează acel aplicant. Menționez că ceea ce voi spune este pur și simplu din perspectiva firmei pentru care lucrez eu. Nu vreau să spun că este o regulă și în orice companie să merg prin aceiași pași. Studentul să fie pregătit că asta este un fel de o bază pe care după aceea poate să apară mici diferențe în proces în funcție de compania la care se va duce. În Visma noi avem 3 etape pe care le parcurgem în procesul de recrutare. Prima etapă se numește screening interview, în care evaluăm pe baza CV-ului, facem un interviu cu candidatul pentru a putea să validăm CV-ul, informația din CV, de aceea se numește screening. Pasul 2, care este, zic eu, cel mai important, cu cel mai mare impact în decizia finală, este pasul mid-test. În Visma se dau 2 teste, un test tehnic și un test de logică. Partea frumoasă că sunt teste care se fac acasă, într-un mediu relaxant al studentului. Va fi presiunea de a fi față cu firma și simți că trebuie să termini rapid și... Asta se întâmplă acum sau și în mod uzual când eram fizic toți? Întotdeauna testul s-a luat acasă în Visma. Este un fel de homework. Și după aceea, în funcție de aceste teste, de cum sunt realizate aceste teste, de punctajul pe care îl obține, se ține și un interviu tehnic cu colegi tehnici în care se parcurge testul tehnic față în față cu întrebări în jurul testului făcut de către candidat. Am înțeles. Și dacă suntem și de aceea face o calibrare a întregului proces, resurse umane, echipa care a fost în procesul de recrutare, și luăm o decizie dacă ofertăm sau nu ofertăm acel candidat. Și atunci, intrând puțin și mai în brânză cu subiectul acesta, cum ar trebui să ne alegem oportunitățile pentru care aplicăm, acum vorbind din perspectiva unui candidat? Din punctul meu de vedere, la această întrebare eu văd 2 abordări. Prima abordare ține foarte mult de pasiunea și interesul propriu al candidatului, pentru că încă din liceu și apoi din facultate ți se oferă un mediu academic potrivit ca să experimentezi cât mai multe domenii, cât mai multe tehnologii. Îți place poate mai mult partea de logică algoritmică dintr-un produs și atunci probabil că te poți orienta să devii un back-end developer. Sau îți place să gândești partea de interfață cu utilizatorul acelor produse, să lucrezi cu UX designer și probabil că atunci, cel mai mult ca sigur, te poți orienta spre un front-end developer. După care, ok, te-ai decis, de exemplu, că vrei să devii un front-end developer. Poți să ai o pasiune pentru o altă tehnologie. JavaScript, Angular, React, Vue.js, oricare tehnologie. Deci mergi mai departe, pas cu pas. Sau poate realizezi că nu ești un viitor programator. Nu este un dezastru, dar poate ești foarte atent la detalii, îți place să găsești bug-uri și atunci poți să fii un foarte bun tester. Sau îmi place foarte mult să fac așa un fel de diagramă cu if. Un pseudocod. Așa, da. Sau descoperi că te pasionează soluțiile de cloud și poți să devii un foarte bun infrastructure engineer. Ca să concluzionez, pasiunea pe care ți-o descoperi prin studiu se regăsește foarte ușor în nevoile de recrutare ale oricărei companii.
Caută anunțurile care se pliază pe așteptările tale și aplică. A doua abordare. Dacă nu ești hotărât în ce direcție să o apuci, ți-ar place și coding, și bug fixing, să ești o persoană foarte indecisă la o tehnologie, eu recomand să fii conectat la cerințele pieței, pentru că poate una este ceea ce vrei și alta ce se cere. Te orientezi către tehnologii mai stabile, urmărești care sunt trendurile. Cum poți să faci asta? Păi, urmărind site-uri, bloguri, forumuri, articole de specialitate. Atunci, dacă ne rezumăm ca și exemplu la firma pe care o reprezint, ce îți recomand eu? Aplică la anunțurile noastre și prin parcurgerea pașilor de recrutare, noi cu siguranță te vom ghida spre o poziție potrivită. Da, deci în mare măsură nu e foarte primordial aspectul acesta de a-ți cunoaște tot parcursul profesional de acum încolo, să ai totul pregătit, să știi pe ce vrei să mergi. E important și să experimentezi sau să încerci anumite aspecte și cu siguranță și angajatorul te poate ghida, cum ai spus și tu, înspre ce ți se potrivește, putând să vizualizeze care sunt capacitățile tale la momentul respectiv. Corect. Poți să ajungi, să pornești. În cadrul companiei noastre sunt foarte multe oportunități, pentru că, de fapt, în Timișoara, Visma lucrează pe foarte multe proiecte ale firmei. Și atunci apar foarte multe oportunități. Poate să apară, wow, a apărut nevoie de un mobile developer pe alt proiect. Wow, sună foarte interesant. Ce-ar fi să încerci și o parte de mobile? Poți să aplici fără probleme să faci un transfer intern pe alt proiect. Sau apare nevoia să se dezvolte un produs nou care necesită să dezvoltăm intern, test engineer sau infrastructure engineer. Poți să aplici. Deci asta este partea frumoasă, că ai această flexibilitate să te pliezi, să-ți găsești drumul pe care dorești să continui. Și ca să segmentăm puțin procesul, prima dată e de fapt trimisul CV-ului. Prima intrare în contact cu firma, momentul când ei te cunosc pentru prima dată prin prisma unui document pe care tu îl redactezi. O să încep doar așa cu o mică paranteză legată de un mit care e tot vehiculat, de faptul că un CV de o pagină îți crește semnificativ șansele de a fi luat în considerare pentru o anumită poziție. Sincer să fiu, nu știam de acest mit. Am aflat și un lucru nou. Sper să nu intru la categoria să se pună etichete de că sunt de modă veche, dar eu pot să spun că nu cred că este relevant. Nu contează dacă CV-ul are o pagină, două pagini, atâta timp cât sumarizează informații importante care îl reprezintă pe student și care ne pot ajuta să găsim o potrivire preliminară pentru orice poziție pe care o recrutăm. Important să fie informații relevante cu domeniul pentru care aplică, în acest caz specific IT. Nu neapărat să se pună accent pe detalii care nu țin de jobul respectiv. Ce aș recomanda mai degrabă eu personal, să încerce să facă ușor de parcurs CV-ul, să nu fie foarte colorat, cu fonturi diferite sau greu de citit și informația să fie împrăștiată pe o pagină, să fie greu să găsesc într-un colț, poate am ceva scris de tehnologie, în altă parte găsesc într-un colț studii, un proiect la mijlocul paginii, altceva la capătul paginii. Deci am văzut că este așa o modă să-l facem foarte desenat. Sincer, e foarte greu să îl înțelegi acel CV. Deci aș prefera și să se pună foarte accent ce format. Un simplu Word. Doar scrieți într-un Word experiența ta. Nu te stresa neapărat că să fie un anumit formular. Atunci, ca să dezvoltăm și mai mult aspectul ăsta legat de ce să conține și ce să nu conține un CV, care sunt aspectele din punctul tău de vedere care impactează modul în care un evaluator, un om de HR se uită la CV-ul tău, în mod pozitiv și negativ? Situația cea mai des întâlnită de care mă lovesc când discut cu studenții este: eu nu am experiență în câmpul muncii, nu am ce să scriu un CV, am fost doar la școală până acum. Foarte multe CV-uri ajung la mine, zic eu, goale. Adică se rezumă la date de contact, la studii, sunt student în anul X. Oare s-a gândit studentul câte oportunități au trecut pe lângă el fără să vrea din cauza acestui CV? Dragii mei studenți, voi, 3-4 ani, aveți un job de fapt, să fiți studenți. Facultatea este angajatorul vostru. Pentru un student este important să pună accent în CV pe educație, pentru că timp de 4 ani, proiectele pe care le face pentru diferite materii devine portofoliul cu care trebuie să se mândrească și care trebuie să iasă în față. Bineînțeles, un link către un GitHub sau chiar un domeniu www.monica va crește valoarea CV-ului. Asta partea, să zicem, de studii. Apoi, poate ai avut ocazia
să participi la un internship pe durata vacanței. De fapt, eu chiar încurajez ca spre anii terminali să iei deja contact cu mediul de business pentru a putea să tatonezi terenul. Cum se lucrează în mediul real, ce proiecte reale sunt pentru un client, ce metode de lucru se folosesc într-o companie, cum este să ai un mentor. Menționez că aceste experiențe sunt importante în CV. Descrie-le în câteva cuvinte ce ai învățat, ce a avut cea mai mare impact asupra ta, cu ce ai rămas și să fie de folos în viitor. Apoi, poate ești foarte implicat în viața comunității. Da, este un punct foarte în CV. Poți face parte dintr-un ONG, ești voluntar în diverse acțiuni. Dă foarte bine la CV-ul tău. Poate ce nu este de important să spui într-un CV, din punctul meu de vedere, suita Microsoft, Excel, Word. Mă aștept că un student IT e by default. Sau că avem care de șofer categoria B, C, iarăși, nu este foarte important pentru o poziție de IT. Deci cam astea ar fi, să zicem, câteva sfaturi ce să conțină CV-ul unui candidat. Să menționez că e foarte important să fii atent dacă aplică la o firmă multinațională să fie CV-ul în engleză. Pentru că, sigur, în procesul de recrutare va ajunge să fie față în față cu colegi din alte țări și automat interviul trebuie să fie pregătit să ți poți susține și în limba engleză. Și sigur, aspectele astea de lizibilitate, că e ortografic, gramatical corect, că nu ai greșeli, sigur contează pentru cei mai exigenți din punctul ăsta de vedere. Este, un punct foarte important, să fim atenți și cum îl facem și ortografie, e foarte important punctul tău. Am depășit, să spunem, partea asta de CV, suntem chemați la interviul mult visat și sigur, probabil e important să vii și pregătit la un interviu de genul ăsta. Cum te pregătești? Și din punct de vedere personal trebuie să te autocunoști, să ai o viziune clară despre care sunt competențele tale, dar și legat de compania la care aplici. Mă gândesc că e necesar să cunoști anumite aspecte. Da, vine partea aceea cu foarte multe emoții, mergem la o firmă, stăm față în față cu 2-3 persoane de la firmă, ne speriem, nu trebuie să fie chiar așa. Eu, iarăși, cum abordez eu partea de pregătire de interviu? Când îmi sun un candidat să-l invit la interviu, și mai dacă este un student, întotdeauna petrec câteva minute prin a explica studentului cum trebuie să se pregătească pentru interviu. Eu tot timpul recomand să nu se bazeze că va reuși să fie spontan și pe fază la fiecare întrebare. Wow, am găsit răspunsul. Că trebuie să te pregătești pentru interviu, încât să zicem în maxim 10 minute, să captezi interlocutorul și să reușești să te vinzi foarte bine. Repetă ce vrei să spui, să devină pur și simplu un monolog foarte fluent. Nici o rușine să ți-l spui în fața oglinzii sau să ți-l prezinți unei prietenei tale, să te asculte, să te obișnuiești să-ți pui în fața cuiva acest monolog. Ce să conțină, cum să structurezi acest monolog. Eu, pentru un student, recomand că ar fi bine să înceapă chiar cu liceul absolvit, unde poate să apară detalii de genul. Am participat constant la olimpiade de matematică, fizică, română, nu contează, orice altă materie. M-am implicat în activități extrașcolare, gen Palatul Copilor, unde mi-am dezvoltat abilități de a cânta la un instrument, de exemplu, sau orice alt gen de exemplu care își dorește el sau prin care a trecut candidatul. După care se poate trece la pasul următor, facultatea. Am ales să aplic la Politehnică sau la Vest pentru că, de ce și-a ales facultatea respectivă? Am vrut să meargă mai mult pe inginerie sau pe programare. Pe parcursul celor 4 ani am avut șanse să fac proiecte de echipă sau individuale la materiile tehnice. O să intri în detaliu cu 2-3 proiecte reprezentative mai dificile, pe care sunt foarte dragi și cu care te mândrești. Descrie proiectele punând accent pe elementele tehnice. Ceea ce recomand eu și atenție mare, când intri în detaliu pe un proiect, eu recomand, vin cu o teorie, să folosești o structură CAR, adică Concept, Action, Result. Ce trebuie să faci? Trecerea proiectul tău, cum l-ai realizat și pe aceea cum l-ai finalizat. Ce ai obținut la sfârșit? Nota de la școală, ce a zis profesorul, ce feedback ai avut de la colegii tăi. Să fie așa un flow cap-coadă al întregului proces. Ce mai face foarte bine la un interviu, dacă poți eventual să începi să spui de ce ai aplicat la firma la care ești prezent pentru interviu. Citește puțin despre companie înainte și să cunoști un pic.
ce domeniu are această companie. Este automotive, este financiar, este logistică. În ce țări este prezentă compania respectivă? Nu foarte mult, dar măcar să vedem că ai avut un pic de interes să afli despre noi câteva lucruri. Deci cam asta ar fi, să zicem, un pic flow. Bineînțeles, vreau să fac aici un comentariu. S-a schimbat foarte mult, să zicem, situația cu interviurile, pentru că ne-am mutat din mediul face-to-face la mediul online, care, să zicem că a schimbat un pic și mi-e foarte dor să fac interviuri față în față, pentru că au altă energie și sunt mai umane. Dar asta e situația, suntem în mediul online, trebuie tot timpul să te asiguri în prealabil că poți să accesezi platforma pe care are loc discuția, să te asiguri că ai o cameră video funcționabilă, să te conectezi puțin înainte, să te asiguri că totul funcționează cum trebuie și că poți să intri în discuție. Deci aici, când faci online, trebuie să te pregătești un pic, să te asiguri că totul funcționează corect și că ai neapărat o cameră și te vede interlocutorul. Este foarte important să ne vedem. Da, în mod clar contează aspectul ăsta uman, cât de puțin reușim în mediul online să realizăm. Eu ador să mă întâlnesc, să stau cu studenții, să povestim așa la o masă și să le fac online. Și pentru noi e dificil din punctul ăsta de vedere, dar e o perioadă, cu toții trecem prin ea cât de bine putem. Și atunci, cumva, e importantă și atitudinea pe care o abordezi în momentul când îți prezinți acel monolog. Contează cât de mult vorbești. Mă gândesc că dacă ești prea, nu știu, greu de urmărit în discurs, e cumva ciudat pentru interlocutor să te evalueze în momentul respectiv. Care sunt aspecte pozitive care pot să îți aducă plusuri în momentul în care ești la interviu, și aspecte negative, nu neapărat bazate pe discurs propriu-zis, ci pe modul în care ești tu ca persoană acolo. Da, primul interviu, cum zicea, se numește screening interviu și în situația specifică pentru noi, eu tot timpul îmi iau cu mine la această discuție și un coleg puțin tehnic dintr-o echipă. Din punct de vedere HR, resurse umane, eu urmăresc coerența cu care candidatul își prezintă CV-ul. Vreau să-mi transmită, să mă convingă că programarea este o pasiune, că îi place să scrie un cod curat, că este conectat la cum evoluează tehnologiile și îi place să-și verifice continuu nivelul de cunoștințe prin participarea la concursuri, care sunt nenumărate, fie în cadrul facultății sau chiar în cadrul companiilor. Nu vreau să omit să specific aici unul dintre cele mai mari evenimente care le face Liga Celabs, care deja a devenit o tradiție și a prins așa de bine atât la studenți cât și la companii. Este foarte, foarte fain și se învață în 40 de ore multe lucruri interesante. Este un mare plus să vedem în CV-ul lor unui student că se implică în aceste activități. Pentru că, de fapt, se prezintă un minim de cunoștințe, adică o experiență care face bine să apară în CV. Alt aspect important este modul în care își prezintă, să fie cursiv, să nu sară de la un topic la altul, să-l pierd. Să nu mai știu, ok, acum despre ce discutăm. Suntem la școală, suntem în vacanță, suntem unde suntem. Voiam să te mai întreb dacă are vreo importanță cum ne îmbrăcăm la un interviu sau e mult mai important să fim naturali și destinși în acel context? Pentru mine, de exemplu, nu contează cum este îmbrăcat. Eu atât spun, decență. Asta este important. Personal, sunt și eu într-o categorie poate sportivă, rockeriță, deci mă poate mult în negru, dar decența este cuvântul cheie. Nu mă deranjează plete, tatuaje, piercing-uri. Pe mine aceste lucruri nu mă deranjează absolut deloc. Ce aș dori și aș aprecia foarte mult în interviu, la partea de resurse umane, eu recomand să nu se întrerupă interlocutorul când pune o întrebare. Ascultați până la capăt întrebarea. Nu întrerupeți, pentru că de foarte multe ori mi s-a întâmplat răspunsul să fie greșit, pentru că neascultând întrebarea până la capăt, nu ai înțeles ce te întreb. Dar acum, din punct de vedere tehnic, cum ziceam, la discuție am și un coleg cu mine din partea tehnică. Colegul meu pune accent în a evalua cât de bine stăpânește candidatul teoria programării, concepte, cele mai bune practici. Este pur și simplu o scurtă parcurgere a materiilor de la școală printr-un interviu fulger, să zicem. Nu este greu, dar te bagă în toată teoria. Baze de date, front-end, back-end,
Deci încercăm să vedem la ce nivel este studentul la fiecare capitol. Ce ar dori colegul meu, sincer, l-am întrebat înainte acestei discuții, ce îl deranjează pe el sau ce ar dori el de la studentul care vine la interviu. Ar dori ca studenții să aibă și ei întrebări pentru noi. Noi punem foarte multe întrebări. Ar fi foarte frumos să aibă și întrebări pentru noi la aceste interviuri. De exemplu, poate o întrebare tehnică. Este o întrebare și nu cunoaște acea întrebare, n-a auzit de acel concept. Poate să întrebe. Nu vă supărați, vreau să ies din acest interviu și eu cu un learning. Despre ce este vorba? Colegul meu s-a bucurat foarte mult să explice unui student despre ce este vorba în acea întrebare. Deci puneți și voi întrebări, nu este o rușine, nu este că vă depuntăm că aveți întrebări. Da, în mare măsură chiar asta promovăm și noi, cum ai spus și tu prin proiectul Ligace Labs, faptul că experiența în sine a unui interviu te dezvoltă într-un mod important și că poți să ieși de acolo și cu informații prețioase și cu aspecte de autocunoaștere, de cunoașterea companiei și mai departe, care în alte contexte și situații nu sunt la fel de ușor accesibile. Ca să mergem chiar puțin mai departe, există diferențe de așteptări față de un student care, nu știu, din CV sau din acel screening interview deja vezi că are o experiență sau aplică pentru un job full-time, pentru un internship, în funcție de care sunt intențiile lui, există diferențe de așteptări de la compania care îl evaluează? În cazul nostru, nu. Singura diferență pentru mine între internship / practică sau full-time job este legată de timpul de muncă. Internship-ul pentru noi înseamnă 4 sau 6 ore de lucru, pe când un full-time job este un program de 8 ore de lucru. În rest, procesul de recrutare este identic. Până și testul tehnic este identic. Modul de rezolvare al lui poate să fie mai basic pentru un internship sau poate să fie mult mai advanced pentru cineva care va intra pe un full-time job. Am înțeles. Și atunci, pentru un student e mai folositor să stăpânească un limbaj de programare sau tehnologie anume la un nivel foarte ridicat, sau e mai degrabă util să aibă o bază din cât mai multe lucruri, ceva în genul cum te pregătește și facultatea? Nu există un răspuns așa sau adică cum e mai bine. Ambele situații sunt ok, sincer. Nu înseamnă dacă stăpânești, ai un plus mai mare sau minus față de cealaltă situație. Noi întotdeauna știm să evaluăm corect ambele situații și pot să-ți dau și să spun clar că am angajat studenți care deja aveau o experiență, faptul că au lucrat și deja erau foarte advanced și deja lucrau pe o tehnologie, au acumulat foarte multe cunoștințe, dar am luat și studenți care nu aveau absolut deloc experiență într-o companie, dar aveau o bază teoretică foarte bună. Deci nu există depuntaj pentru o situație sau cealaltă. Ambele sunt ok. Până la urmă, cel mai mult contează, de fapt, de ce oportunități a profitat până în momentul respectiv, dacă și-a arătat, de fapt, interesul pentru domeniul studiat și prin proiecte și, cum ai mai spus și tu, prin alte feluri de oportunități. Un ultim aspect pe care vreau să-l dezvoltăm puțin, pentru că ai spus anterior de faptul că voi pe parcursul procesului de recrutare îi și consiliați sau adaptați în funcție de profilul studentului și care sunt capacitățile lui, oferta care îi se face. În ce măsură aspectele astea de ofertă se pot discuta, se pot adapta și la nevoile sau dorințele studentului și cum stabilește până la capăt oferta de oportunitate pe care îi se oferă celui aplicant? Ofertele finale se fac pe baza orice companie lucrează cu studii de piață. Există studii trimestriale, anuale, studii de piață care ne arată exact cum se mișcă piața pe partea de compensation and benefits. Eu cred că cel mai important pentru student să dea atenție foarte mare la ceea ce am discutat până acum. Să-și facă un CV atrăgător, să se prezinte bine la interviu și să pună efort în testele pe care să le facă. Aia este cel mai important. Dacă acești pași sunt foarte bine făcuți și impresionează, și atunci va fi sigur și oferta este foarte bună. Pentru mine, ce recomand de fapt studenților este să înțeleagă că orice ofertă are două elemente. Compensation, adică salariul care se oferă, and benefits, beneficiile. Nu omiteți beneficiile, pentru că și ele au un impact foarte mare, atât financiar, cât îndeplinesc nevoile noastre actuale. Cred că oricine își dorește să aibă o asigurare de sănătate
privată, o pensie privată, acces la săli la conferințe, la cursuri, să facă sport. Nu sunt neglijați și beneficiile. Deci asta aș recomanda eu foarte mult, să se uite un candidat când primește o ofertă la tot pachetul care se oferă. Da, și din punctul de vedere, în mod clar, nu doar beneficiile ar trebui analizate din acel contract, ci și obligațiile și să fii conștiincios în citirea până la capăt a tuturor clauzelor și așa mai departe, pentru că, până la urmă, e un angajament pe care tu ți-l iei și nu există doar beneficii din niciun fel de contract de genul ăsta, ci e și important să fim profesioniști sau măcar să începem să ne îndreptăm în direcția aceea atunci când ne integrăm printr-un proces de recrutare într-o companie. Cam astea au fost curiozitățile noastre pentru tine, Monica. Mulțumim tare mult pentru timpul acordat. Sperăm că discuția de astăzi a fost utilă pentru ascultătorii noștri și că în continuare se pot aduce întrebări și le redirecționăm către tine în caz că mai sunt. Putem să facem și rolul acesta de mediator. Putem să și avem discuții ulterioare dacă mai sunt subiecte pe care ascultătorii noștri și-ar dori să le audă. Încă o dată... Drag, și mai spun un lucru, faptul că vin studenți în companie cu ușa mea deschisă și îi aștept cu drag să simulăm dacă vor și interviuri. Fac cu ei interviuri, nicio problemă, doar ca să-i obișnuiesc, să-i trec printr-un proces cap-coadă, să vadă ce se aștepte. Deci vă rog, studenți dragi, căutați-mă, cu mult drag voi face cu voi această simulare. Super, super. Oportunitate, încă una în plus pe partea aceasta de experiență efectivă de interviu din care se pot extrage multe lucruri benefice. Încă o dată mulțumim, Monica, și vă dorim tuturor o zi cât mai bună.